Am de asamblat un tort cu insert de smeură. Am pus primul blat de tort în cerc și l-am însiropat. O să pun și namelaca de ciocolată albă, aici am baza, peste care vin cu frișcă. Amestec bine bavareza, cele două compoziții să fie bine omogenizate. Ca să fie mai ușor, am turnat bavareza într-o cană cu cioc și care mă ajută foarte mult ca să pot să ghidez bine jetul. Torn o idee și nivelez. Îmi trebuie stratul ăsta ca să îmi permită namelaca să facă priză mai ușor cu blatul. Și acum pun inserția în interior. Inserția este în interior, așa că vin pe margini cu bavareză de ciocolată albă. Suficient, nivelez și pun următorul blat. Am pus blatul, însiropez. Vin din nou cu bavareză de ciocolată și pun a doua inserție. A doua inserție este pusă, completez pe margini cu bavareză de ciocolată. Miezul acel vedeți acolo că au căzut de pe blatul de tort, cum le manevram aici. No, treaba e nivelată, așa că pun al treilea și ultimul strat de blat. Al treilea strat de blat este pus, așa că închid totul cu sirop. Da, tortul e gata asamblat, o folie de alimentară merge deasupra și îl pun la frigider, după care o să-l scot și o să-l îmbrac în cremă.